Bună seara, vă spune Vali Vigelie. Bine ați venit la Hanul Drumețului, unde-i mare veselie. Tot cu Vali Vigelie. Așa cum am anunțat, să cântă cea mai nouă melodie pentru toți care iubesc cu adevărat. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Una-i mama la copii, alta-i pofta inimii. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Una-i mamă la copii, alta-i pofta inimii. Om zi de zi mă cer cu viața, trăiesc numai cu speranța că într-o zi mă voi gândi să aleg mamă la copii. Om zi de zi mă cer cu viața, trăiesc numai cu speranța, într-o zi mă voi gândi să aleg mamă la copii. Și de la Doru, tot de la Doru, tot de la Doru, 300, 400, 500 de euro pentru Marinică cu saxofonul, viața lui. Și tot de la... Rectificăm, da, ne cerem scuze, da. Viața asta m-a mâncat și nu știu ce să mă fac. Când la una, când la alta, blestemată mi-a fost soarta. Viața asta m-a mâncat și nu știu cum să mă împart. Când la una, când la alta, blestemată mi-a fost soarta. Om zi de zi mă cer cu viața, trăiesc numai cu speranța că într-o zi mă voi gândi să aleg mamă la copii. Om zi de zi mă cer cu viața, trăiesc numai cu speranța că într-o zi mă voi gândi să aleg mamă la copii. Am și o plăcere să dea prietenul meu, Claudiu cu clarinetul, cea mai frumoasă returnelă pentru toți care știu să se distreze aici la Hanul Drumețului. Hai, Claudiule! Și de la prietenul meu, de la Dan, pentru cea mai frumoasă melodie și cea mai adevărată. Să mai repetăm o dată de la început. Bineînțeles, cu cea mai mare plăcere, da. Mulțumim. Și de la fratele meu, de la Doru. De la Doru să mai repetăm o dată strofa asta de la început, pentru că îl reprezintă, bineînțeles, nu numai pe el, și toți bărbații care se află aici. Mulțumim. De la domnul Costel, pentru ceea ce iubește el. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Una-i mama la copii, alta-i pofta inimii. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Una-i mamă la copii, alta-i pofta inimii. Om zi de zi mă cer cu viața, trăiesc numai cu speranța că într-o zi mă voi gândi să aleg mamă la copii. Om zi de zi mă cer cu viața, trăiesc numai cu speranța că într-o zi mă voi gândi
să aleg mamă la copii. Și de la Alin, și tot de la Alin, pentru viața lui, pentru ceea ce iubește el, pentru familia lui. Și încă 100 separat pentru iubirea vieții lui, pentru cea mai frumoasă melodie și cea mai adevărată. Mulțumim, mulțumim. Te-ai dat Dumnezeu sănătate. Nu, și nu plânge, capul sus că avem treabă. Și din partea lui Stelica, care așa spune el, se simte cel mai fericit la anul drumețului când îi cântă Pokémonul cu Vali Vigelie. Și bineînțeles cu toată formația de aici, cu toți colegii noștri, să dea Pokémonul o returnelă așa cum știe el mai bine. Hai, Pokémonule! Thank you.